Make the ground shake. Foc! Ieși în alt liceu, ai încurcat, ieși! Ai întârziat 5 zile, înveți în manual. Bună ziua! Ne aflăm în anul de studii 2053. Dacă anul trecut expediția între soare s-a soldat cu 2 victime, anul acesta vom călători prin timp. Deci, Alixe de limba română vom studia amintiri din copilărie, rude de jos și poezia lui Mihai Eminescu. Pentru a ne teleporta, am nevoie ca să vă adunați în jurul meu. Ridicați-vă! И снится нам не рогат космодрома, не ледяная синева. Bine, sunteți gata? 1, 2, 3! Одиночество, сволочь. Bine, am ajuns! Iată scena când mătușa l-a prins la cireșe pe Nică. Haideți să vizionăm! Ia, bune, tu ia la șerieșii mei! Eu trăjit am zis! Bine, ajunge cu violență pe ziua de azi. Haideți să ne teleportăm în romanul Frunze de Dor. Sunteți gata? Da. Bine, am ajuns. Haideți să privim scena când Trofimaș pierde banii. Auzi, mamă, vreau, mam, șleapă, toți copiii au șleapă, nu vreau să mă primească la școală, mam. Dă-i, te rog, mamă, Of, dragul mami, uite, îți dau 30 de rubi. Te duci la O, mamunia mamă. și te duci cu dânsa și-ți cumperi șleapsă. Dar vezi să ții cu mărime mai mari, că la anul să ajungă și ți și bun. Mulțumesc, mamă. Of, să nu-i fure bani, cine știe cum e lumea în ziua de azi. Ce Trofimaș, unde te duci? Eu mă duc la bunica. Dă-ți-o buboană. Mulțumesc. O, am vrut să cresc un pui de șoară. Da, să meargă și unul de gât. Am pierdut banii. Ce să-i facă mama? Când Mihai Eminescu îți scrie poezia Sara pe deal. Haideți să urmărim. Tara pe deal, buciumul sună cu jale, turmele lurg, stelele scapără în cale, apele plâng, clar izvorând în fântâne. Sub un nucari? Sub un tufar?
Ei, dar oare unde-i muza aceea? Tu dacă mai trimis până la copaci și ce? Uite, uite acolo, o să-l câm normal, mă ia ca de acolo. Sub un salcâm. Sub un salcâm, dragă, m-aștepți tu pe mine. Luna pe cer trece așa sfântă și clară. Ochii tăi mari caută în frunza cea rară. Stelele nascumezi pe bolta senină. Pieptul de dor, fruntea de gânduri ți-e plină. Ne-om răzima capetele unul de altul și surzând vom adormi sub înaltul vechiul salcâm. Astfel de noapte bogată, cine pe ea n-ar da viața lui toată? Acum ne teleportăm în clasă. Lecția noastră a luat sfârșit. 1, 2, 3. Sper că ați fost mulțumiți. Lecția se termină. Одиночество, сволочь, одиночество, скука. Я не чувствую сердца, я не чувствую руку. Я сама так решила, ты же мне подруга. Am intrat, am salutat, alo, am tras bilețelul magic din Oceanul Pacific. A ieșit un pește mic și pe coada lui scria 100 lei. Ia te rog pe cine vrei, din grămada cu purcei al lui Moș Andrei. Dacă n-ai pe cine, ia-mă chiar pe Antante. Dizemane pe, dizemane compane, Antante. Bun, bun, bun. Ăsta, șuing. Când mi-a venit rândul, m-am dus în față. Mi-a zis: Citește, te rog, subiectul de pe bilet. și l-am citit cât de frumos am putut. Extorsiunea degajamentului acvatic în condiții optime. Bravo, până aici ai nota 10. Vă mulțumesc, aș vrea să mă opresc aici.